Puiule, ce-o fi cu noi? Nu ne mai vrem înapoi. Ne-am iubit mulți ani de zile, dar ceva s-a rupt în mine. De ce s-a întâmplat așa? Eu să nu mai fiu a ta drumul, de ce-am rătăcit? Că noi mereu ne-am iubit. De ce s-a întâmplat așa? Eu să nu mai fiu